Felicitări pentru că, iată, sunteți printre câștigători la Deco Days și vreau să te întreb ce a însemnat acest concurs pentru voi. Zic pentru voi pentru că tocmai ce mi-ai spus că ești reprezentantul colegilor tăi, adică practic sunteți o echipă. Exact. Pentru noi a fost o provocare. Am vrut să, după ce am fost obișnuiți cu proiectele pe care le facem noi în mod normal pentru beneficiarii noștri, am vrut să ne asumăm o provocare în care brieful e mult mai strict, avem niște produse preselectate, avem niște elemente preselectate care trebuie îmbinate ca și un puzzle mai degrabă decât să plecăm noi de la ce ne place noi și să facem chiar ce vrem noi. Adică, practic, a fost cumva o limitare, nu? Vi s-a cerut în această temă, eu încerc să traduc pe limba celor care se uită la noi, vi s-a cerut să folosiți produse și finisaje și soluții de la expozanți și voi să veniți cu un ambient, nu? Practic Exact. să-i ajutați pe oameni să vadă cam ce ar putea să facă în casele lor cu ceea ce văd la târg. Exact. Și probabil că ăla a fost și momentul în care ne-am decis să participăm activ, momentul în care am văzut librăriile puse la dispoziție. Librăriile, adică... Cine sunt expozanții, care sunt produsele lor. Adică, practic, tot ce vedem aici se găsește în România. Exact, exact. Și foarte multe sunt de la producători din România. De exemplu, finisajele de lemn de la Enipau sau piatra de la Modulo sunt din Turda. Enipau sunt din... Parcă Dej, Da, ceva de genul. Așa. Apoi avem, mai sunt câteva elemente care din nou sunt produse la noi, bineînțeles, și avem de la Mendola, de la Global Design din Suceava, plintele, sunt foarte multe elemente și asta a fost un considerent important pentru noi, să folosim cât de multe produse de la noi. Din România. Exact. Parte din tema de concurs era să alegem o temă dintre sustenabil, maximalist și noi am mers pe sustenabil, dar am considerat sustenabilul și din punctul ăsta de vedere. Din punct de vedere al producției locale, al producției din România, al susținerii situației din România și, bineînțeles, sustenabil și din punct de vedere al materialelor care pot fi refolosite. Sunt materiale naturale cu texturi organice și... Îmbătrânesc și frumos, pot fi regândite, refolosite. Dar e foarte interesant că aici este, dintre toate standurile, văd și o masă, de exemplu. Adică are așa cumva alura unui mini-apartament. V-ați gândit la cineva anume? Ați avut în minte pe cineva anume cui s-ar potrivi? Da, da. Și e foarte interesant că exact asta a fost pentru noi considerentul principal din punct de vedere al conceptului și de la asta am plecat. Odată ce am văzut produsele despre care vorbesc și am început să analizăm un pic cum să le combinăm, asta am simțit. Ăsta trebuie să fie un spațiu pentru o familie, trebuie să fie un spațiu confortabil, primitor. Zona de dining pe care o menționez, tocmai asta era menită să reprezinte. Nu e doar un spațiu în care stai și te relaxezi, deși spațiile în care stai și te relaxezi sunt superbe, sunt frumoase, dar e un spațiu în care familia își petrece viața, familia își petrece existența și obiectele pe care le folosim, din nou, sunt menite să sugereze confort, căldură, primire, sentimente pe care le asociem cu familia în general. Tu spuneai ceva că confortul acesta nu este doar vizual, ci și tactil? Da, și asta a fost important pentru că suntem obișnuiți cu spații care arată bine, cel puțin noi ca și designer. Noi suntem obișnuiți cu spații care arată bine, dar noi n-am vrut doar să arate bine, am vrut să te invite, să îți simți plăcut la atingere, să-l simți plăcut vizual, să-l simți plăcut ca și ambianță, ca și căldura pe care ți-o transmite și căldura pe care ți-o dă și materialele folosite și culorile folosite, exact, și accentele sunt menite tocmai să scoată în evidență lucrurile astea și să le pună în prim plan. De exemplu, dacă privim din perspectiva de acolo, da, o să sesizăm masa asta care poate un pic mai pretențioasă, dar masa ne ghidează privirea spre canapea, care canapeaua clar ne invită să ne așezăm. Da, adică practic vrei să spui că ați folosit niște finisaje aurii cât să pună de fapt în evidență tot ce înseamnă natural. Exact. Conceptul pe care noi l-am selectat a fost exact asta, o familie de păsări care se cuibărește în soarele de dimineață. Asta se și numește conceptul. De-aia sunteți artiști, v-ați gândit întâi la o chestie poetică, da, nu? Exact. Și
soarele ăsta l-am reprezentat tocmai prin, odată, formele organice, rotunde, și dacă ne uităm, există foarte multe elemente de curburi circulare și elemente rotunde, și apoi coloristic prin accentele de gold de pe măsuță și de pe corpurile de iluminat de la Lifeset. Da, practic se simte că v-ați gândit la o familie, pentru că masa aceasta e foarte solidă, dar un copil nu se rănește în ea, pentru că are muchile rotunjite, ea are blatul rotunjite. Exact, da. și la blatul de sticlă și la piciorul efectiv. E foarte stabil, e din beton, are vreo 34 de kilograme, nu se mișcă de acolo, se prinde foarte bine și stă foarte fix. Și în general, asta e tema cu toate elementele, că sunt foarte stabile și, cum am zis, acomodează un spațiu de activitate. Da, adică pentru familie, să nu te stresezi. Spune-ne ceva despre acest copăcel, care e foarte interesant și inedit. Da, pentru noi a fost o decizie oarecum dificilă, când chiar ne-am hotărât hai să-l folosim ăsta, dar având deja parte din context, am zis se potrivește foarte bine pe concept. E un copăcel ca și corp de iluminat, un lampadar acustic, are o combinație de funcțiuni. Adică, practic, absorbe sunetul. Absorbe sunetul, exact. Și frunzulițele absorb sunetul. Sunt dintr-un material special fonoabsorbant. Fonoabsorbant, exact. Și, din nou, am considerat faptul că piciorul lampadarului e mesteacăn, natural, uscat, deci e chiar lemn. Din nou, am considerat că se potrivește și accentuează verticalitatea spațiului, răspunde corpului de iluminat deasupra zonei de dining și ne creează un echilibru vizual și cumva ancorează toată zona asta de living în jurul unui element mai înălțat. Pentru că dacă nu, zona de living rămâne foarte joasă, foarte la sol. Ce drăguț! Parcă a fost ca un semn acest obiect ușor care a zburat, și cred că semnul a fost pentru a te felicita că la 27 de ani ești atât de entuziast, atât de preocupat de ideea de familie, și mi-aș dori foarte mult ca după acest interviu oamenii să înțeleagă, beneficiari, potențial clienți care vor să-și facă casele, că poate să aibă încredere în tineri ca voi și că, uite, veniți cu niște concepte la care vă gândiți la familie. E interesant. Mulțumesc. Cum am zis, pentru noi asta a fost important și noi credem că designul interior trebuie să reflecte valorile interne ale individului. Și pentru noi, familia, natura, sustenabilitatea, lucrurile astea sunt importante, încercăm să le reflectăm în proiecte. Felicitări încă o dată!